că acum pot să zic aproape imun la mormântări. Uitându-mă în spate, nu am regrete Ce tare. mari. Frumusețea este omul care știe să lase o amprentă pe viața ta. Da. Dosul de palmă îl dai în dispreț. De exemplu, niciodată copiii nu-i lovești cu dosul de palmă. Au trecut prin pandemie, sunt foarte anxioși, din pandemie au aterizat direct în război. Bine ați venit la podcastul Înapoi la Origini, unde vedem și avem acces la viața oamenilor absolut obișnuiți, care ajung să facă lucruri cu totul și cu totul neobișnuite. Astăzi îl avem pe Ovidiu Drăgan, pastor în Arad, putem spune biserica? Da. Speranța Arad. Și noi ne știm de 2 ani, Relativ 3 ani, puțin. 3 ani, nu? Da, Relativ puțin timp. 2 ani. Dar de la telefon, mai îți aduce aminte primul telefon? Da, primele telefoane. Când nu ne văzusem niciodată. Cred că e chimia aia care funcționează și pur și simplu, nu știu, deschiderea asta. Oamenii sinceri, oamenii cu inima curată, oameni care nu au o agendă neapărat în spate, se înțeleg bine. Ce fain. Și cred că am făcut click din primul moment. Asta e. Avem un al 7-lea simț, noi și Whirlpool. Cine știe, da? Da. Nu, bine, de la Samsung ar fi fost Diamond Shape, dar ok. Așa a fost, așa am simțit-o și eu. Și prima dată când am venit la tine acasă și te-am luat pentru prima dată în brațe și am făcut cunoștință, eram de parcă te creșteam de... Era deja târziu, ne vorbeam la telefon înainte, tu știi? îți dai seama, deci, eu cred că astea sunt rare ocaziile, pentru că așa când întâlnești multă lume și te identifici cu multe relații, cred că din când în când apare și acel moment de click. Și chiar ne-a făcut click și a fost fain. A fost fain. Am apreciat și țin să apreciez încă o dată impactul pe care l-ai avut și mai ales relațiile pe care ți le-ai dezvoltat acolo la Arad. Știi, când am făcut reel-urile cu tinerii, știind că vii, și în care toată lumea spunea, nu, ne place Tibi, Budulea. Da, foarte fain. A fost memorabil. Mulțumesc mult de tot. Și mie îmi place la nebunie să vin acolo. Mai ales în jurul unei anumite date. Nu știu dacă e... Să zicem? 1 decembrie, tăierea porcului. În fiecare an am crescut numărul de porci exponențial. 1, 2, 3, am ajuns la 4 anul ăsta. E ceva. E ceva, da. E și experiența. E un fel de datină, da? Obiceiul de moș strămoș, că se tăia porcul în anumită perioadă a anului. Și e ceva în plus, pentru că acolo am hotărât nu doar să mâncăm și să ne ocupăm de cele trupești. Ne-am gândit să facem o pregătire de dezvoltare personală și aici intervii tu. Am căutat un coach și l-am găsit, un trainer, un mentor și un iubitor de oameni, pentru că practic în momentul în care am simțit dragostea ta, dincolo de informațiile pe care ne-a adus într-un mod atât de profi, s-a făcut clicul acela pentru niște zile superbe. Da? A fost muncă, zoală, să faci cârnat, să faci cardaboși, să prăjești jumere, să le și mănânci și după aceea să stai toată seara și să povestim și să învățăm de la Parcă un pic altfel, nu? Da, eu cred că e nevoie de lucruri de genul acesta, mai ales că generația asta pe care o slujim, în sensul că vrem să-i ajutăm, au trecut prin pandemie, sunt foarte anxioși, din pandemie au aterizat direct în război, iar lucrurile astea și-au pus accent. Ei sunt o generație foarte tehnologizată, asta e un plus și un minus în același timp și numai când vezi semnele unul peste altul nu știi cum dă egal. Mm-hmm. Păi nu da. Nu da. Dar... E un pendul. Cât se duce într-o parte, asta vine în partea cealaltă și nu se oprește. Depinde unde e prins. Da, și nu se oprește. La podcastul ăsta vrem să aflăm mai întâi povestea de acum. Care e realitatea? Și pe urmă să vedem, uitând în pași, la ceva ce unii numesc planul lui Dumnezeu, care nu se poate ști dinainte, dar dacă te uiți în spate la ce s-a întâmplat, unde au fost răscrucile, numai așa se putea întâmpla ca să fie aici. Deci la propriu, numai așa se putea întâmpla. Tehnic se numește chemare, practic se numește... Nu știu exact practic cum se numește, pentru că e un parcurs. E un parcurs pe o călătorie.
Da, o călătorie, foarte, foarte bine spus, o călătorie. O călătorie cu un happy end, zic eu, pentru că acum am aterizat la 47 de ani, într-o postură faină, căsătorit, obișnuiam să spun lucrul ăsta așa spre amuzamentul unor colegi la școală, am o soție și 3 copii. Asta potrivit cu vremurile care... Yeah. Și din punctul ăsta de vedere, foarte mulțumitor lui Dumnezeu și mulțumitor oamenilor pe care mi-a pus în jur. Soția, am crescut, am copilărit împreună, am venit amândoi studenți la București și trecând pe aici am avut așa deja niște sentimente aparte, mai ales când am luat o plimbare scurtă înainte să venim aici cu feciorul până în Crângaș, unde veneam să ne facem noi cumpărăturile, acum 10 de ani. Și 3 copii minunați, că să ai mei, nu, da, să fie vorba între noi, seamănă cu mine, toți 3 ochi albaștri, adică nu-ți poți dori mai mult. Feciorul e student aici la București, mijlocia clasa 12-a, merge la Timișoara și aia mică, 13 ani, face 14 luna viitoare. Ce să zic, nu-ți poți dori mai mult, ci că se spune că să faci câteva lucruri mari în viață, să plantezi un copac, de a cărei umbră să nu te bucuri tu, ci cei care vin după tine, să construiești o casă, să faci înconjurul lumii. Zice că astea sunt experiențele cele mai mari. Cu ajutorul lui Dumnezeu le-am făcut pe toate. Mulți copaci pe care i-am plantat i-am și scos deja, deci umbră, pa. No. Am făcut înconjurul lumii, literalmente am plecat din Timișoara, am mers spre Coreea de Sud, Japonia, am venit pe partea cealaltă în America și am venit înapoi în Timișoara, deci literalmente am făcut înconjurul lumii cu aproape 12 opriri într-un proiect de școală și am zidit și o casă, dar nimic nu bate experiența și frumusețea de a avea urmași, de a avea copii. Ce fain. Pentru mine, orice experiență aș pune deoparte, nu se poate compara, nu am termen de comparație, nu există lucru care cât își de puțin să se apropie să spună, ce zici, e acolo. Nu, bate tot. E o clasă aparte. Da, e o experiență pe care numai cei care o au pot să o mărturisească, dar și acolo, dacă nu investești, dacă nu iubești copilul, dacă nu înțelegi că vrei să devină ceva mai acătării decât tine, să depășească toate momentele. Asta este din punct de vedere al familiei și eu sunt foarte mulțumit. Familiei sunt convins. Adică, da, trup, suflet, 100%. Asta e opțiunea noastră, așa am învățat de la un domn profesor categoric de drept internațional, că poți să spui realmente ce vrei să spui fără să dea rău în post, pentru că spui asta e opțiunea mea. Și opțiunea mea este un lucru sfânt în lege. Opțiunea numărul 1 pentru mine, viața de familie. Momentan sunt angajat al unei biserici. În tagma aceasta slujesc bunului Dumnezeu, slujind oamenii care sunt parte și formați în organizația asta numită Biserica Baptistă Speranța din Arad. O biserică cu o istorie foarte bogată, una din acele biserici de referință, ținând cont că pe vremea comunismului, când s-au format, au ajuns foarte repede peste 1000, după aceea au bătut aproape 2000 de membri, ceea ce pentru vremurile acelea de persecuție, de așa, nu dădea cu virgulă, nu înțelegea lumea ce se întâmplă. Mega church în Europa. De altfel, noi suntem una din bisericile pe care marele predicator Billy Graham, acela care a trecut de 4 președinți ai Americii, acela care a vorbit în fața miliarde de oameni, a vizitat și a predicat în amvonul acelei biserici, în Arad. Da, mi-aduc aminte și acum experiența aceea, eram copil, în mod normal mergeam cu tramvaiul la biserică, după aceea mergeam foarte mult pe jos și din moment ce ne-am dat jos în stație și am început să mergem, ne-am speriat de câtă lume mergea, puhoaie și am ajuns la câteva străzi distanță și deja nu mai puteai să înaintezi. Și mi-am dat seama, ca și copil, aici este ceva unic, ceva special. Așa a fost pe străzi, a fost literalmente tot orașul blocat, dar a fost o experiență inedită, unică. Wow. Asta sunt aici acum, foarte implicat în relațiile cu oamenii, da? Și pentru că îmi place cu tinerii, nu știu cum mă primesc, probabil că numai că e funcția, că altfel nu-mi dau seama de ce să... Sau abilitatea ta de a
cum zice englezul, if you dish it out, you have to... Da, încă sunt acolo. Acum le place, nu le place, eu merg. Eu sunt cu ei și mă ocup foarte mult de tineret, parte din lucrarea bisericii. Acum, ca și slujire, asta presupune că sunt alături de oameni. Numărul 1 ce privește pe mine în înțelegerea acestei slujiri este să le vorbesc despre Dumnezeu. De aceea avem un manual, o carte, Cartea Sfântă, Biblia, Sfânta Scriptură, care e inspirată de Dumnezeu, scrisă de oameni pe o perioadă foarte lungă de timp și adevărul, învățătura, modul în care ne trăim viața este preluat de acolo. Așa că slujba mea este o slujbă faină, zic eu. Eu sunt angajat și plătit să studiez o carte. Ceea ce pentru mine e wow. Adică fac același lucru de 20 ceva de ani și oamenii încă mă țin acolo. Asta pentru mine este... Sigur că stai lângă el în toate evenimentele vieții. Chiar acum pe mașină am rememorat niște evenimente și mi-am dat seama că practic la unii sunt acolo de când s-au căsătorit sau de când s-au botezat. Noi botezăm adulți, respectiv la o vârstă în care pot să mărturisească crezul într-un mod propriu, nu alege nimeni pentru ei, ci într-un mod personal declară credința în Dumnezeu. După aceea am stat lângă cununie, am cununat, am oficiat altul cununie, după aceea a venit copilul, actul binecuvântării, după aceea au trecut anumite... Și îmi dau seama că deja aproape o generație, sunt vorba de 24 de ani, sunt oameni care deja au copii mari și începe o altă etapă a vieții, așa că asta este unde sunt acum. Un om așezat, fericit, împlinit, binecuvântat, nu cred că mi-aș fi putut dori mai mult, uitându-mă în spate, nu am regrete mari. Nu am regrete mari. Îmi place foarte mult un titlu de carte, e scrisă de un autor american, Andy Stanley, spunea decizii bune, regrete mai puține. O rămas cu mine titlul ăsta de carte și chiar vă recomand cartea, merge pe 5 idei mari, e chiar faină cartea, merită citit la orice vârstă. Deci asta sunt eu acum, asta e prezentul pentru mine, familist și păstor. Pe lângă duminică de duminică apar în față și după aceea cine știe, cunoaște, mai apar și niște memes. Câteodată. Niște reel-uri după aia cu ce mai zis pastor Ovi. Cu umanitatea mea. Cu umanitatea, e foarte fain, cred că e don't lose that. Pe lângă asta, ce am văzut când am venit acolo, am văzut în primul rând că aveți un castel. Și asta pentru mine a fost oarecum multe organizații visează la așa ceva și voi aveți un castel cu 2 turnuri, adică la propriu și 2 turnuri. Steaguri în față. Și steaguri și cum îi zice, din terasamentele astea de știi? E ceva altceva acolo unde se întâmplă taberele. Tabere, da. E o fundație în care niște oameni foarte inimoși din America au venit, au așezat lucrurile, au tot strâns și s-a organizat această fundație cu oameni din biserica noastră care acum o conduc și o întrețin, o organizează. Da, s-au întâmplat foarte multe lucruri acolo și se întâmplă în continuare. E chiar o lucrare frumoasă, în sensul că în fiecare an se scriu povești faine de viață, există vieți schimbate, există mărturii a ceea ce înseamnă întâlnirile noastre, cum am făcut și noi, da? Ai fost de 2 ori, e ceva aparte. Dincolo că mergi să stai, iarbă verde sau așa, dar interacțiunile și de fapt, cred că asta trebuie să înțelegem în cele din urmă, că frumusețea este omul care știe să lase o amprentă pe viața ta, știi? Interesant că noi am descoperit amprentele foarte târziu. Da? 2 detectivi, amprenta este ceva atât de unicat, nu le poți șterge, te reprezintă și când și-au dat seama că asta nu a fost bine pentru răufăcători, pentru că prin 1860-90, nu mai știu exact anii, când l-au prins și l-au acuzat pe primul că au lăsat amprentele, de atunci ne ferim. Dar Dumnezeu și-a pus amprenta în noi într-un mod tainic, dar frumos, în momentul în care Dumnezeu spune că creându-ne după chipul și asemănarea Lui, adică avem ceva care ne aseamănă cu Dumnezeu și din momentul în care Dumnezeu și-a pus amprenta, ne-a lăsat pe noi unii pentru alții și unii lângă alții să ne lăsăm amprenta și unii o facem într-un mod negativ urât.
Chiar cred că este un moment fain în viață să realizăm că atunci când greșim sau așa, am putea să schimbăm lucrul acesta, reamprentând cu o parte frumoasă, să lași o amintire frumoasă, o vorbă frumoasă, un zâmbet, un râs sănătos. Astea sunt lucrurile de care avem nevoie. Suntem așa de tensionați, așa de aglomerați. Am uitat în București. We know. Da, deci aveți și multe semafoare. Noi în Arad nu avem foarte multe semafoare și la noi când e trafic mare, trece câte o mașină. Deci, dar aparte de... Oamenii sunt la fel peste tot. Sunt la fel și aici, sunt la fel și în Arad. Să știi că sunt la fel peste tot și în alte țări și în alte zone. Am vizitat câteva continente și am văzut că, de fapt, indiferent de statut și indiferent de condiție socială, indiferent de starea materială, oamenii sunt la fel. Apropo de continente, da. Voi mai faceți o chestie interesantă. Da. În afara continentului ăsta european. Da. Poți să ne spui câteva lucruri despre ce se întâmplă acolo? Da. Cu mândrie, cu oarecare bucurie spunem că avem o tânără pe care o consider ca un erou. Pentru mine, dacă tu, acum cine, Marvel sau DC, ne împărțim, asta e, voi, Marvel, da. Pentru mine, erou este această tânără care după ce a terminat o facultate la Cluj și masterat pe undeva prin Anglia, în loc să stea să începe ne facem casă, cumpărăm mașină, job, să ascedem la cel mai de sus nivel. Fata asta s-a hotărât să meargă în Africa. S-a dus în Uganda, a stat acolo câteva săptămâni, a venit înapoi, am mai făcut ceva prin țară și după ce iară s-a întors în Uganda, a stat câteva luni, ca după aceea să vină acasă și anunțe părinții că ea merge acolo să slujească oamenii de acolo. Imaginează-ți o tânără blondă, frumoasă, singură în Uganda. Da, locuia într-un compound, într-un loc care era cu sârmă ghimpată și cu om cu pușcă la... Da. În timpul zilei era safe, dar era noaptea... Jale. Da, jale. No. Și ea este acolo de 8 ani de zile, non-stop, cu anumite alergii, cu anumite lucruri pe care le-a dezvoltat, cu o inimă de fier. De altfel se și spune madame. Madame. Asta pentru că de când e acolo, au cumpărat un teren, sigur, cu ajutorul oamenilor. Este o fundație care se ocupă undeva în Cluj și împreună cu noi și cu multe alte organizații susținem, trimitem bani. Au cumpărat teren, au construit o clinică care este funcțională acum. La ultimul eveniment în care a fost, am cumpărat ecograful și l-am întâlnit pe ăla care acum se instruiește și este primul ecograf pe o rază de nu știu câte sute de kilometri. Și vor veni oameni acolo și vor fi scanați în timp real pentru problemele astea. Este o clinică care funcționează și cu ochii, dar asta, știi cum e Africa? Am fost acolo de 2 ori. A fost pentru prima oară în viața mea când am zis, Doamne, mulțumesc că m-am născut în România. Până acum aveam altă poveste, știi? Tu de unde ești? Din Europa de Est? Da. Că nu prea știau ăștia ce e Europa de Est. Da. Adică când ziceau România, România, Ceaușescu și Dracula, știi? Bă, oameni buni, noi nu știm. Adică Ceaușescu l-am prins, ceilalți nu-l știau și Dracula noi nu știm câte știu ei. Dar am auzit că e ceva poveste cu... În fine, și fata asta și-a dat seama că oricât am trimite acolo, e de fapt continentul negru e ca o gaură neagră. Oricât ai aduce, cu tirul dacă am aduce bani, resurse sau așa, nu s-ar schimba semnificativ viața. În schimb, au zis, hai să facem o școală. Să construiești o școală, mi se pare wow. Și în 2018 am fost prima oară împreună cu soția mea, care e cadru din ăsta de școală, o să zic profesoară, dar nu mai este profesoară, a fost educatoare, a terminat așa școala, universitatea aici la București, împreună cu un psiholog și noi soții, practic nimeni, dar eram fost și noi acolo. Noi am ales primii copii pentru prima clasă. Dacă în 2018 au fost 25 de copii, prima clasă, mi-aduc aminte și acum, cu tremurându-mă, deci am ieșit afară din zonă, școala nu era terminată, nu era acoperită. Am zis să facem, noi le-am tipărit niște materiale și greu să găsești hârtie și toner colorat, am dus cu bagajul din România
Și unul din teste era să scrie cifrele și am zis că ne-ar fi trebuit o tabletă să scriem ca să putem șterge, că nu aveam atâta hârtie la dispoziție și unul din învățătorii de acolo a zis, se rezolvă, nicio problemă și a defrișat un pic loc și tableta era în fața noastră, pe pământ, cu degetul și acolo noi făceam cifre și cine era în stare să facă cifrele după noi, până la 10. Uimitor, anul acesta când au fost 2 evenimente, a trebuit să alegem încă o trupă de copii, acum sunt 225 de copii, o masă pe zi caldă, haine cu care umblă tot timpul anului. E umilitor pentru tine să vezi, nu pentru ei se bucură de hăinița aia. E umilitor pentru tine să te gândești că cineva o să poarte o haină, aceeași haină, tot timpul anului, nu contează sărbătoare, nu contează eveniment, până când, la un moment dat, știi că trebuie să o dai jos de pe piele. Cam asta era. Trebuie să o dai jos. Acum când am vizitat, chiar ne-a apucat ne-a apucat niște sentimente adânci, cutremurătoare, pe care nu le trăim în România. Am vizitat copiii, ne-am dus acasă, pe jos, distanțe incredibile. Sunt copii care vin de la 6 sau 8 km prin junglă la școală, pe jos. Nu vin cu papucii ca să nu rupă papucii, vin desculți, țin papucii în mână, se încalță doar când ajung la școală. Când ne-am vizitat, într-o casă, a fost o explozie de bucurie. Știi, ca și poza aia, una dintre cele mai titrate poze, în momentul când au venit cineva din Vietnam, au fost, nu știu, 10 ani, pe aeroport, explozia de bucurie. Da? A fost o poză care acum valorează peste $1.000.000. Așa a fost explozia bucuriei când ne-am dus acolo să-i vizităm. Și unul dintre copii avea pantalonii rupți și când ne-a văzut, s-a dus să se schimbe și a venit cu pantalonii de școală, pentru că au venit profesorii de la școală. Wow. Ce vrei mai mult? Adică, da. Fata aia s-a căsătorit acum, s-a căsătorit cu un localnic, da, a fost foarte interesant, o albă blondă cu un negru. Un tip foarte fain, școlit, face un masterat prin America acum, dar cu inimă mare pentru oamenii de acolo. Clinică, bibliotecă, școală, pe mai mulți ani, 225 de copii care sunt susținuți de oameni cu inimă din România și din alte părți, undeva la $200 sau $300, poți să ții un an de zile, asta înseamnă cărți, școală, haine și mâncare. Nu știu cum o să facem să publicăm contul, ceva. Pentru că ar fi foarte... $200, Dumnezeule, un copil un an de zile. Da. Și crede-mă, acum le-am adus, în fiecare an le trimite cadouri. E proiectul celor din biserica noastră, de exemplu, grupele de copii, ei fac proiectul lor. Noi cu tineri atunci am făcut zacusca, un alt proiect major de-a nostru. Apropo, tinerii noștri nu mănâncă zacuscă, doar o fac. Deci, da? Nu că nu e bună, ci pur și simplu a intrat în piele. Da, e foarte bună. Adică zacuscă de tineret, speranța este top. Adică nu, avem comenzi, am trimis nu știu câte sute de borcane în Austria. Deci, să ne fie cu iertare. No. Și anul trecut am făcut 1200 de borcane. Povestea este așa de faină încât oamenii, copiii de acolo se gândesc cum pot să facă bucurie și într-un an le-am oferit echipament, penar, ghiozdan. Anul ăsta am dus câte o sticlă de apă. Și sticle de apă, când auzi de chestia asta, ce poate fi? Bun, când cumperi 200 de sticle de apă cu pai personalizate, cu un anumit mesaj, dar povestea este diferită în momentul când îți dai seama că ei nu au din ce să bea apă. Și când ajungi acolo și vezi că dimineața, înainte să meargă la școală, că la părinți nu le pasă că merge sau nu merge la școală, trebuie să lucreze, trebuie cineva să câștige acolo. Au banane, au 8 feluri de banane, da? 8. Da? Acum 2 disting, așa, că unele sunt într-o parte și una în alta. Maro deja nu mai știi, da, deja nu mai știi, maro verde sau platan sau... Ideea este că înainte să meargă la școală, el pune un bidon de 20 de litri pe cap. Se duce într-o sursă și acum este o bucurie, tot la școală este sursa de apă, este o fântână foarte adânc forată și vin acasă să ducă apă pentru că asta este slujba lor și de mici lucrează în sensul acesta și e treaba lor să ducă apă în fiecare zi. Deci povești mai faine de atât, ce-ți poți dori când ajungi acasă și deja noi ne gândim ce fel de apă să bem, dacă e din aia, știi? Dacă e smart water. Da, când te gândești dacă
ridici robinetul și curge apa. Ei nu au așa ceva, au conceptul acesta și noi nu suntem mulțumitori pentru lucrurile astea. Trăim așa ca și cum, nouă ni se cuvine. Adică de unde ești tu? Din București? Da, tu trebuie să ai apă caldă. Nu că voi n-aveți apă caldă. Nu știu. Nu toți avem apă caldă. Nu toți aveți apă caldă aici, da. Veniți la Arad. La Arad avem apă caldă. N-avem multe semafoare, dar avem apă caldă. Acum am venit eu din provincie îmi cer scuze. E fain. E ok. Una din ideile pe care le mai aud, nu neapărat de la oameni răuvoitori, că nu plec de la premiza asta, știi? Dar cumva când le spui despre minuni pe care le putem face pentru alte neamuri, revine cumva ideea asta, dar pentru noi, dar ce noi nu avem aici? Și în ideea asta, dar pentru noi, dar ce nu avem aici, evident, la un cu totul alt nivel, am înțeles că faceți ceva nu mare, nu uriaș, ceva megalitic. Aici e fort. Da, proiectul ăsta este... Știi, după ce ne-am apucat, ne-am dat seama câtă lume cunoști tu că s-au apucat de așa ceva. Și răspunsul este 0. Și-au întrebat părinții noștri, și-au întrebat bunicii noștri. Dincolo, nu, mai departe nu ne-am mai dus, da? Eu nu am cunoscut pe nimeni care se ocupe de așa proiect. Da. Parte din ceea ce înseamnă vestul țării a fost faptul că noi avem foarte multe biserici. Religia asta baptistă și alte religii au crescut, au înflorit. Deci e o proliferare a manifestării acestea de credințe, care noi considerăm că este foarte adânc rădăcinată și oamenii au ajuns la concluzia aceasta după ce au studiat Cuvântul lui Dumnezeu. Da? Și asta este pentru noi o chestie faină. Noi nu avem alte lucruri care să ne ducă pe un anumit drum. Nu avem o tradiție, nu avem obiceiuri, nu avem dogme sau cutume. Nu că ar fi rele sau așa, pur și simplu nu le avem, noi studiem Cuvântul lui Dumnezeu și acolo am descoperit că Dumnezeu se ferește foarte mult de anumite forme, pe ale dă un nume, adică dacă respecti formele în detrimentul ascultării de Dumnezeu, ești un pic de fariseu. Ceea ce noi folosim astăzi ca și cuvânt cu o conotație foarte negativă și asta este realitatea, că avem foarte mulți farisei care vin și ne spun despre o anumită moralitate când de fapt ei în spate nu fac, avem profesori care ar trebui să fie cu o anumită deontologie profesională, cu o anumită etică, dar în realitate ei sunt altfel și atunci învață pe alții lucruri pe care ei nu le practică. No, la noi asta se numește fariseism. Și cumva Scriptura pe noi ne-a ajutat și să ne vedem pe noi că putem să devenim sau putem să cădem în fățărnicie și putem să ieșim din starea aceasta atunci când ascultăm legile, perceptele Domnului Iisus. De exemplu, cea mai cunoscută prezentarea lui, predica de pe munte, unde ni se spune direct: dacă faci așa, e ferice de tine. Dacă faci așa, uite, ați auzit că s-a spus în vechime, dar eu îți spun, dacă cineva te lovește peste obrazul cel drept, întoarce și celălalt. Adică un fel de învățătură, wow! Sigur, nu se referă aici, clar, dacă îmi permiți explicația asta, nu se referă la că Dumnezeu vrea să, dacă cineva te lovește, să-i spui, calcă-mă în picioare, rupe-mă, nu. Explicația e absolut genială, adică te lovește peste obrazul drept, știi? Asta presupune că dacă stăm față în față și nu sunt stângaci să te lovesc cu palma, stând în fața ta lovindu-te pe obrazul drept, de fapt e practic un dispreț. E dosul de palme. Da. Dosul de palme îl dai în dispreț. De exemplu, niciodată copiii nu-i lovești cu dosul de palme. Niciodată. Te-ai dat seama de lucrul ăsta? Nu m-am gândit. Nu te-ai gândit. Da, foarte mulți, doar când le spui lucrul acesta, de ce? Pentru că nu-ți disprețești copiii. Da? Deci nu faci gestul acesta. Și Domnul spune, întoarce celălalt obraz, adică nu răspunde cu partea vătămată. Asta e atât, nu? Eu știu altfel. Circulând, am fost să vizitez băiatul nostru, a fost în Erasmus în anul 2 în Cipru și acolo ei umblă pe partea greșită a străzii și am condus acolo și spunea la un moment dat, zice, ieși, fă aici stânga. Și eu obișnuit că la noi se iese pe dreapta și zicea cealaltă stânga. Doamne, cealaltă stânga. A fost epic momentul și de atunci a rămas, știi, cealaltă stângă. Domnul spune, întoarce obrazul ăla nevătămat, întoarce partea aia care nu-i rănită și nu răspunde la fel. Asta este ideea de acolo. Și sigur, când vii cu astfel de învățături, wow, îți dai seama că există cineva mai puternic, mai superior, mai înțelept, care merită ascultat. De ce? Că în mod normal tu ce ai face? Ai face ce face firea ta. Na. Hei,
proiectul ăsta de care ne bucurăm, curios lucru, că era prima clasă din Liceu Baptist. S-a înființat Liceu Baptist, așa se numește, Baptist. Prima clasă a fost chiar când eu am intrat la liceu. În chestii tehnice, soția mea a fost prima generație, a fost prima clasă care a terminat Liceu Baptist. Eu am intrat la Real și nu s-a putut face transferul pentru că era clasă doar de un an. Și atunci era mate fizică, era o chestie, am avut o notă destul de bună atunci când am intrat și nu am vrut să periclitez șansele, deși terminai mate fizică și ghici profilul meu. Nu sunt plătit pentru cifre, de altfel se și ferește lumea că iau să număr, da? 1, 2, 3, că cam atât, știi? Dar în privința asta am rămas pe litere, cumva. Dar e umorul lui Dumnezeu, știi? Că îți spuneam așa, tu vorbeai de Riru sau de așa, noi avem o oră deschisă la orele de tineret pe care le ținem noi în fiecare vineri seara și sunt antologice pentru că durează foarte multe ore și e un complex acolo de lucruri. Eu tot asta le spun că eu încă scriu la Dex. Eu s-am angajat la Dex și scriu, mai inventez câte un cuvânt, se uită la mine. Nu, bine mă, scrie acolo că îl trimite la Dex, adică... Zicea că mai pui o virgulă, dar are un nume karma aia, o virgulă, mai adaugi o virgulă în Dex, trebuie să-mi găsesc... Da, ok, o să o găsim. O spune, dacă nu, eu sunt... O codiță. Eu scriu de multă vreme la Dex, deci nu. Încă nu sunt recunoscut oficial, nu sunt autor pe acolo. Ai pagină pe Wikipedia? Ți-au făcut? Da, nu-i problemă, da, îmi fac eu. Da, nu poți să-ți faci tu, am discutat. Trebuie să-ți facă cineva care deja e foarte bun contribuitor. Okay. Nu poți să faci când vrei tu pagina. Adică trebuie să rogi pe cineva. Am înțeles. Da. Cred că se rezolvă. Deci, proiectul a început acum 94, acum 30 de ani. Ok. Când aud de cifrele astea, 30 de ani. Da, să ne revenim. Cu o clasă, iar acum, deci ținem cont, au fost 20 de elevi, acum Liceul Baptist are 1200 de elevi. Ce s-a întâmplat între timp? Calitatea învățământului, profesori foarte exigenți, buni rău, un mediu foarte bine controlat. Și pe lângă învățăturile clasice, pentru că la liceu Ghici se predă curicula obișnuită. 40% baptiști, încă un număr de alte religii și ceilalți nu contează, că nu-i tagma, nu-i recte liceul cu destinația asta. Sunt foarte mulți copii de baptiști care sunt la alte licee clasice. Altfel, toți copiii mei au fost la alte școli înainte de a ajunge la primele clase de generală, le-au făcut în alte școli foarte bune. Aradul are școli bune. Dar Liceul Baptist a crescut tocmai datorită acestor lucruri, pentru că pe lângă materiile clasice, obișnuite, cum ajunge un liceu bun, promovabilitatea la BAC. Și noi de ani de zile suntem 100% cu promovabilitate la BAC. Asta este un lucru bun. Da, eu zic că e un lucru bun. De ani de zile și ne batem și acolo cu liceele de top. Către cei de acolo. Nu, deci ai trecut sau nu ai trecut la BAC-ul. Deci dacă la tine 100% de ani de zile se ia BAC-ul și din când în când singura notă de 10 este de la Liceul Baptist, asta spune ceva. Da? Deci asta spune ceva. Da. Și de aceea este bine cotat. Și pentru că am avut o clădire care a fost făcută cu mari eforturi, o clădire care liceul momentan este în grădinițe prin anumite locuri, clasele primare sunt în subsolul unei biserici, iar clasele 5-12 sunt într-o clădire care în curte are mai multe containere. Okay. Pentru că nu mai este loc și pentru că fiecare an cererea este tot mai mare. Fiind parte din Consiliul de Administrație, am fost parte din Consiliul de Administrație, a fost foarte greu să intervievezi părinți, să vezi că toată lumea își dorește să vină la liceu și tu să spui noi avem decât 2 clase. Dureros, da? În timp ce trebuie să pui în stand-by, știind că nu va fi a 3-a clasă. Acum am primit mai nou 3 clase și numărul crește, în ciuda unei natalități care este foarte scăzută. Da, asta este un lucru care ar trebui să ne îngrijoreze și să ne dea de gândit, pentru că noi, încă o dată, populația României am aruncat-o la gunoi, da, prin avort. Suntem frunte în privința asta. A fost exodul mare al generațiilor care de vârsta noastră au plecat și au început să muncească, pentru că euro de acolo sunt mai scump decât euro de aici.
și o natalitate foarte, foarte scăzută. Eu obișnuiam să spun că au făcut și eu un copil, nu au vrut să facă jumate, dar jumate nu ți iese și atunci facem un copil, știi? Și mergi Uganda, țara cu cea mai bună medie de vârstă din lume. Media de vârstă în Uganda este 16 ani. La o populație de 40 de milioane. 16 ani. Tu îți dai seama cât copil, cât tineret, câtă resursă. Da. Și atunci, în urma unei idei, un grup de oameni, mai multe domenii, și au venit lângă păstori, lângă comunitatea baptistă. Este proiectul Comunității Baptiste de Arad. Este toate bisericile. În județul Arad sunt 140 de biserici în comunitatea aceasta. Noi avem 2 comunități în Arad, deci da, nu mă întreba, e chestie. Și atunci comunitatea asta a venit cu ideea, hai să facem un liceu, o construcție nouă. Și au zis, facem, ok. Pe când am început să facem, a venit criza și să înțelegi, s-a scumpit fierul de când am început până când am început să terminăm de cumpărat fierul, s-a scumpit de 4 ori. Și au ajuns prețurile aiurea. A venit pandemia, a fost... oricum, este unul dintre cele mai noi și cele mai moderne proiecte, cred că din țară. Este o imensitate de clădire, cu 40 ceva de săli, laboratoare, cu sală de sport, cu tot. Este uriașă. Cei care vreau să vadă, e simplu, edufort.ro. Edufort, educație, Fort cetate, pentru că noi suntem în cetatea Radului. Știi că Radul are o cetate sub formă de stea, înconjurată de mureș, este bază militară acum acolo, dar se va deschide în curând publicul, este ceva aparte. Și urbea asta, Aradul, care este un oraș, n-aș spune mic, nu este un oraș mic, este un oraș mediu, dar este un oraș absolut fascinant pe malurile Mureșului. Motivul pentru care nu am plecat din țară, știi, da? Ajungem imediat acolo, dar vrem să vedem câteva din proiectele astea și doar câteva, pentru că eu sunt convins că dacă ar trebui să scriu pe hârtie fiecare consiliu, comitet, funcție pe care o îndeplinești tu acum sau în ultimii 2-3 ani, n-ar ajunge... Da, așa este. E ceva acolo, e ceva deosebit, nu e ceva obișnuit. Oamenii de au un serviciu și asta e. Tu ai început ca o familie pentru că te-a țit, dar după aia, dacă te duci să vezi că te faci un video, te pune un pic să te întrebi. Nu numai cel mână, că asta poate să fie o treabă, așa. Dar eu sunt, ce mă mână, sunt salariat într-un singur loc, că restul sunt voluntar, deci motivația mea nu este. Nu e că o să fac 2-3 joburi, 15 joburi și o să câștig mai mult, ci eu sunt de aici, dar mai am încă vreo 200 de joburi și nu cred că exagerez foarte mult. Aproape deloc. Și atunci te gândești, cum ajunge un om să facă asta? Și să își țină familia, că mai știm un alta. Păi la mine e simplu, lucrează și doamna. Adică... Deci, am rezolvat-o. Asta e, da. Am rezolvat-o. Și mă gândesc, care e pasul care zici, ok, dacă mergem în spate, cred că aici s-au separat drumurile. Puteai să fii în Arad, dar puteai să fii și în altă țară. Ce s-a întâmplat atunci? Pentru asta o să mă duc un pic mai spate. Unul din motivele pentru care fac ceea ce fac este pentru că au fost foarte multe oportunități, foarte multe ocazii și foarte multe instituții sau respectiv prieteni, oameni. Eu vorbesc în termenii teologici, Dumnezeu, prin astfel de ocazii, prin astfel de momente, a investit foarte mult în mine. Unul din lucrurile pe care am apreciat foarte mult ca investiție a fost școala. Eu am făcut multe școală după ce am terminat seminarul din București, am făcut 2 masterate, am făcut un doctorat și asta a fost așa, ca un fel de o experiență, pentru că cel puțin cu ultimile școli am umblat peste tot în lume, am văzut ce merită, am văzut ce rămâne, am văzut ce-i frumos. Am întâlnit oameni bogați care erau doar bogați, adică aveau doar bani, și se vedea lucrul acesta.
Și am văzut oameni care s-au investit și care au trăit mediocru chiar, din punct de vedere material, dar oameni care erau atât de împliniți. Și acum, asta este realitatea. Eu cred că e o diferență să conduci un anumit gen de mașină, nu spunem ce, în timp ce te strădui și te chinui să o întreții sau să ajungi la nivelul respectiv. Și sunt convins că toți, dacă am avea ocazia, am conduce. Da, cred că mi-ar prinde bine, nu știu, un elicopter sau știi? Adică nu cred că ar fi o problemă. Parcarea. Sigur că, da, cu parcarea, cred că nu mi-aș putea permite să plătesc nici măcar parcarea, dar eu aș folosi instrumentul respectiv. Da. Poate chiar aș învăța și să conduc dacă n-aș ști că nu poți să reiau viața, știi, când cazi și să reload, să faci reload game, știi? Da, am înțeles. Și asta este unul din lucruri. Deci, odată ce a investit Dumnezeu așa de mult în mine, capacitatea asta am pus-o nu în dreptul hai să lucrăm, să facem, să dregem și să strângem și să... Da, ne-am mutat de la bloc la casă, conduc o mașină medie, nu-i mare șmecheria, mâncăm cât mai sănătos posibil putem și călătorim foarte mult, dar dacă viața se rezumă doar la atât, să-mi fie cu iertare, ok. Cred că momentul fain e momentul în care tu alegi să investești în alții, pentru că Dumnezeu a investit în tine sau alții au investit în tine. Experiența mea cu școala a fost foarte faină. Când eu am ajuns acolo, din 160 de oameni care am aplicat pentru un loc la școală, au fost 12 locuri pentru ei, ca națiune, 12 americani și 12 din toată lumea. Asta era programul, 24 de studenți și erau 12 locuri cu bursă. Și din 160 am rămas 12. O să un proces care odată aproape 3 luni de zile să te înscrii și când am ajuns acolo și am aflat costurile, mi-am seama că niciodată, sub nicio formă, nu aș fi putut plăti ce înseamnă școlarizarea aia. Faptul că cineva a plătit pentru mine, faptul că cineva a donat ca eu să învăț, să studiez, să citesc, faptul că mi s-au creat posibilitățile astea, pentru mine a fost ceva extraordinar. Mai ales că bursa pe care am câștigat-o purta un nume, Raldo Emerson Beeson, un tip miliardar care spre sfârșitul vieții, fascinat fiind de predicare, a intrat într-o biserică, a auzit o predicare, nu știa de biserică, nu știa de nimic, s-a întors la Dumnezeu, a început să frecventeze biserica aceea și a spus, eu vreau să ajut oamenii să predice, să experimenteze ce am experimentat eu. La 80 de ani am auzit pe unul vorbind și mie mi-a schimbat viața. Tipul fiind multimiliardar, o lăsat acolo, a făcut școală, clădire, casă, masă pentru mine. Tipul a murit de mulți ani, da? Eu am beneficiat cumva de... Pentru tine. Pentru mine. Au zis, măi, pentru tine, știi, în viitor apropiat. Și gândul ăla că cineva investește în mine ca eu să predic mai bine, să citesc, să învăț, să duc la un alt nivel chestia asta cu predicarea, am zis, wow, îți dai seama că, cine ar fi moștenit? N-avea copii. S-ar fi dus la fundații de caritate. Cred că ar fi fost o chestie faină să-și cheltuie omul banii cu anumite fundații. Dar faptul că eu am beneficiat de asta mă obligă ca eu să investesc în lucruri de genul acesta. Așa că proiectul EduFort este un proiect de genul acesta, în care noi vrem să investim în generația următoare. De ce? Pentru că educația este extraordinar de importantă. Educația este mijlocul prin care poate să se ridice oricine. La școală pot să meargă și cei care au bani și cei care nu au bani. Și cei care atunci când îi face 18 ani taică să îi dă mașină, casă și spune ia de aici niște bani și începe o afacere sau preia imperiul de la taică-to, cât să aceea? Sau îi pui în mână uneltele, învață, se duce la o școală, deschide orizontul, perspectiva, se educă și pe baza educației primite începe el o proprie afacere, începe să se dezvolte, își face carieră și își face așa mai departe. Dar școala în sensul ăsta devine un instrument fără de care nu poți să joci fără instrumentul respectiv. O să fii profesor acolo? Nu, am ales să nu merg la orele de capelă acolo, am mers foarte des, dar n-am avut această înclinație, n-am avut această latură.
pentru că sunt foarte prins cu biserica per se. Da? Deci nu... Momentul zero, dacă mă întorc în timp, între... În pași mici. În pași mici? Da. Deci avem 2024 300 de proiecte, după care avem 2027 doctoratul tău. 2007 doctoratul tău. Deci e un gap destul de mare între momentul în care ai zis ok, am primit și doctoratul ăsta, incredibil, cineva a plătit pentru mine. După care ai început să torni în România. Și în Uganda, ulterior. Dar decizia asta de a turna în România, de a pune viața ta aici, s-a luat la un moment dat. Probabil că stăteai cu soția ta, mă gândesc. Da, și la școală am ales, pentru că aveam deja 2 copii și aveam o slujbă. Puteam să plecăm cu toată familia în America, asta a fost una din opțiuni. Și am avut colegi după mine care au făcut lucrul acesta. Sau am ales să păstrez slujba, respectiv biserica a îngăduit lucrul acesta. Eram angajată pe vremea aceea la altă biserică. Am stat 17 ani într-o biserică de cartier, aproape de unde locuiesc eu. De altfel mi-am făcut casa acolo, pentru ca să fiu aproape de Noriaș. Momentul cu pricina a fost hotărător pentru mine, pentru că odată ce s-a investit așa de mult, a fost una din întrebări. Bun, m-am uitat, toți colegii mei aveau 60, în jur de 60 de ani. Și eu la 30 de ani acolo a întrebat, păi cum de am ajuns eu aici? Și explicația rectorului de atunci era foarte simplă. Zice, bun, uite, el are nevoie de un titlu onorific, da? Este o încununare a eforturilor, a vieții lui, este președinte de seminar sau de școală, are nevoie de nivelul ăsta academic, are 60 de ani, termină peste 4 ani, da, 64. Câți ani mai stă în lucrare? Păi, în mod normal, un an, știi? No, dacă mai vrei onorific, poți să mergi până la 70 de ani. Și președintele școlii unde am fost eu a mers până la 80 de ani. Dar onorific, nu mai preda, era doar onorific. Și zice, tu ai 30, termin la 34, câți ani mai stai? Păi, poți să ies la pensie dacă pot la 35? Nu poți, da. Până la 65, atunci 30 de ani, știi, adică investit în mine pentru următorii 30 de ani și a fost un proiect pilot, pentru că de atunci au început pe lângă ceilalți care erau seniori de vârstă, sigur că și-au asumat și partea cealaltă, dincolo de... Am avut niște oameni foarte faini. Unul din profesorii mei a fost general, a fost profesor la West Point Academy, era specialist și una din lucrurile de bază care le făceam atunci era chestia asta de leadership. Leadership-ul este o știință, este cel mai mult, am putea spune, o formă de organizare a ideilor în ce privește conducerea. Dar nu este o știință fixă. Există valuri, există momente, nu? Ce ne privește leadership-ul ăsta, nu, l-am studiat chiar și pe Machiavelli, care ne spunea scopul scuză mijloacele. Am întors-o pe toate părțile, știi? Și stilul ăsta machiavelian de a conduce lucrurile ne-a învățat foarte mult, cum așa nu. Deși premiza lui a fost bună la început. Și atunci, oamenii aceia, tot ce am avut acolo, ne-au dus spre ideea asta că investim în tine ca tu să dai mai departe. Deci nu e pentru tine. Că i-aud pe unul, eu vreau să fac un doctorat, să faci ce cu el? Că crește la salar. Poate crește. La noi în România crește, nu știu cât. Maxim. Acolo, un 10%, în 7-8%, nu contează. Foarte puțin. Așa a fost și la mine, foarte puțin. Dar gândul că odată ce tu ai avut experiențe la aceea, te-ai dezvoltat, ai învățat, ai citit, citeam 2000 de pagini la curs, adică nu 2-3 mii de pagini și scriam referate la fiecare carte. Lucrul ăla te obligă și atunci venind înapoi acasă am început să cresc anumite lucruri și anumite activități, anumite niveluri. Mi-am dat seama că trebuie să investesc mai mult în oameni, să cresc oameni și să investesc în oameni din jurul meu. Iar a venit un moment din acela hotărător în care, ca în orice slujbă, ajungi la un platou și îți dai seama că în locul respectiv cam atât ai putut să faci. A venit, din păcate, și momentul ăsta pentru mine acolo, unde am slujit și în perioada aceea am primit mai multe invitații.
de la o anumită vârstă, liftul merge doar în sus. Știi ce înseamnă asta? Nu. Te urci în lift și nu poți să mergi la parter. N-ai cum. Nu poți. În sensul că ai vârstă, ai experiență, ai un nume, ai abilități și nu poți să mergi decât în sus. Nu știu de ce. Pur și simplu. Și așa a fost. Am avut mai multe invitații să-mi schimb jobul, că despre asta e vorba, și chiar în perioada aceea s-au aglomerat mai multe oferte, pe unele nu și l-am luat în seamă, dar chiar în perioada aceea au venit 3 oferte simultan. Și pentru mine n-a fost ușor să aleg. Prima ofertă a venit dintr-o biserică englezească, dintr-o insulă care se află, e un conglomerat de 3 insule, Jersey, Guernsey și Sark. Se află exact între coasta Franței și Anglia. Scrisorile din Guernsey, a fost un film pe net, nu l-am văzut, dar am auzit de titlu și de acolo, că numai când zicea Jersey se refereau la New York, da, nu acel Jersey, e vorba de insula Jersey, o insulă simpatică de 8 km pe 16, 100.000 de oameni, foarte mulți români care lucrează acolo, un fel de paradis fiscal pentru Anglia, pentru că ei au poundul lor, poundul englezesc, lira de Jersey. E specială. Nu poți să folosești decât, foarte șmecher, nu poți să folosești decât pe insula lor, sunt foarte bogați, insulari, oameni cu pedigree, înnebuniți după mașini, deci în viața mea treceam cu ferry, treceam cu bacul și vedeam mașinile de epocă. Fiecare casă care 10-12 mașini, chiar un prieten de-a meu acum a vândut o mașină, a ajuns undeva în America, cred că New York, după ce a fost în California, au stat 6 ani să o refacă, una dintre puține mașini în 1913. Bijuterie. Am fost cu ea, n-am condus-o pentru că era o șmecherie să o conduci, n-am știut să o conduc. Bine, nici nu m-a lăsat să o conduc. Pe străzile alea înguste de acolo Acolo am fost la o biserică faină, baptistă, de englezi, în care erau și câțiva polonezi, era și o familie de români și englezători, ca așa le spuneam noi, englezi, din aia cu ceaiul de la ora 5, da? Deci la ora 5 ei beau ceaiul. Felul meu, care nu este British, adică eu sunt mai mult pe USA, că doar acolo am făcut școala, dar și felul meu de a fi, englezii sunt mai sobri, mai băutori de ceai, practic, da? Deci, da, cam atât. Și acolo plouă mult și stai mult în casă, adică nu te poți bucura prea mult așa, că ieși afară, nu, că plouă iară, știi? Păi eu plouă tot anul, știi? Mai plouă și astăzi, da? Mâine vedem. Dar, fain, o insulă cu flux, cu reflux, acolo am prins, nici n-am știut că există așa de mult, e pe calendar, pe ceas. Am învățat o chestie acolo. Am fost la o casă, curtea lor și terasa lor dădea în mare. Așa. Când am ajuns noi, fluxul era maxim, ne-am dus pe jos. Și am văzut scoici, am văzut anumite chestii, zice, uitați-vă sus, era o stâncă, zice, peste câteva ore apoi o să fie acolo sus, noi o să venim cu barca până aici și o să vedem stânca. Am zis, bă, lasă-mă, era 8 metri, da, deci vorbeam. Zis, aici vine apa și tu acum îmi spui, știi? Și gen, vine repede. Și am avut ocazia asta, că ei au cetate undeva afară, se vine cu mașini din alea ciudate, cu roțile alea, știi, au pus suspensii așa ridicate și apa vine, dar nu ajunge pentru că roțile sunt doar așa, dar mașina cred că are, nu știu, metri buni, 5-6 metri, da, foarte interesant. Odată ne-au prins pe călcâie, da, deci ne-am dat jos ca să nu... Ne-au prins când am venit de la cetate pentru că, fiind cu Nicoleta, ea vrea să fie până la cât se închide? La 5. La 5 și un minut plecăm de aici. Deci ei nu pot să închidă până când nu plecăm noi. Și acolo a fost prima invitație. Am fost de mai multe ori acolo, am petrecut niște timpuri, am petrecut timp foarte fain, oameni, experiențe. Da, foarte fain. Acolo am primit invitația să mă duc să fiu păstorul acelei biserici. Îți dai seama că gândul că poți să crești, să duci copiii, aveam 3 copii, erau încă ok, băiatul era clasa 8-a, cred că, sau mai mic. Având 3 copii, mă gândeam ce înseamnă posibilitatea asta, să te muți într-o țară, limba o vorbeam, nu era o problemă. Da. În aceeași perioadă am primit invitația bisericii unde eu m-am născut, unde părinții mei m-au dus de la naștere și acolo
acolo am fost binecuvântat, serviciul aceea de dedicare pentru copii, acolo am cunoscut pe Dumnezeu, acolo m-am fost botezat, acolo am fost cununat, acolo am ținut nunta, chiar în demisolul bisericii. Erau o sală mare unde am ținut nunta, era un obicei în zona aceea. Și am primit invitația să vin păstor la aceste biserici, ceea ce pentru mine era un wow factor. Băi, biserica copilăriei mele, cum să vin eu păstor aici? Adică aici am făcut toate trăznăile, adică aici am crescut, eram copil, da? Mai fugeam de la biserică să mai vedem câte un film, așa erau vremurile și, cum să zic, aveam toate aturile astea, că știam ce se întâmplă și mă întrebau părinții. Era o biserică arhiplină, dai seama, vorbim de mii de membri, da? Nu știai unde ești în biserică, nu te vedeau, mai mergeam la grupele de copii și făceam chestiile astea, mai fugeam, așa că era ca o aventură pentru noi. Invitându-mă ei, a fost o chestie importantă pentru mine și în același timp am fost invitat la o biserică românească din Anglia, din California, din Statele Unite. Sunt foarte multe biserici în diaspora, vorbim de biserici în Europa și în America. Și nu mi-a fost ușor. La vârsta asta gândești diferit. Dacă la început aș fi ales mult mai ușor și repede, acum cumpănești, pentru că deja intervine momentul acela în care spui, bun, de ce? Despre ce e vorba? Da, de ce? Adică poți să ieși la pensie de acolo, știi, factorul acela de protecție în care zici, să fie bine, să nu fie rău, și zici, nu-i cazul. Nu-i cazul, adică mă duc, am mai mult de lucru sau ce mai trebuie la vârsta asta? Nu mai trebuie nimic. Și cauți o anumită siguranță. Una din lucrurile pe care noi, ca și oameni, vezi și rugăciunile noastre, dacă te gândești la toate rugăciunile pe care le spunem înainte lui Dumnezeu, majoritatea de protecție. Doamne, fii cu mine, Doamne, păzește-mă, însoțește-mă. Pe când Mântuitorul nostru se ruga, nu? Doamne, am venit, facă-se voia Ta. Wow, ce diferență, ce discrepanță. Adică, Doamne, poartă de grijă. Nu-i rău, că Dumnezeu poartă de grijă. Asta este unul din atributele Lui, este bunătatea Lui Dumnezeu, credincioșia Lui care ne înconjoară și ne poartă de grijă. Dar, și atunci am avut de ales și bineînțeles că am făcut, paiul scurt, ala, bala, portocala și am nimerit, nu. Cred că mai am lista pe undeva printr-o Biblie că a trebuit să iau hotărârea singur. Bă, și nasol când trebuie să hotărăști singur, adică... Fără doamnă? Cu doamna. Hotărârea în primul pas o trebuie să fie a mea. Și după ce am comunicat ce am hotărât, a trebuit să hotărâm împreună și sigur că aș fi putut da înapoi. Ea nu a fost așa de entuziasmată ca mine, nu și-ar fi dorit nici schimbarea, nici mutarea și nici nu și-ar fi dorit neapărat locul acela. Pentru că fiind loc mai mare, loc mai larg, mai oameni mai mulți, exact asta mi-a spus, știi? Acea prevestire, știi? Totdeauna are dreptate, știi? Copiii mei asta spun despre soția mea și despre mama lor. Mama totdeauna are dreptate. Cumva are dreptate. Deci totdeauna ce spunea se întâmplă. Nu știu, da. E o scumpă. Ideea este că în momentul acela m-am rugat, am căutat indiciile acelea care să mă ajute, acea călăuzire, da? Acea nevoie de ajutor când în viață recunoști o anumită limitare. Nu ești destul de bun sau destul de înțelept să faci. Și recomand asta tuturor, în momentele în care sunt decizii mari, să nu meargă doar pe instinct, pe intuiție, fie să caute un sfat, fie să caute ajutor, fie să caute în mod personal vocea lui Dumnezeu, glasul lui Dumnezeu, călăuzirea aceasta, care poate să vină prin oameni, într-un mod extern, exterior, sau poate să vină într-un mod intern, prin ceea ce Dumnezeu deja a pus în tine și care este esențial. Și știi că și tu în cartea ta ai tu ceva acolo. M-am bucurat tare mult să citesc cartea ta. Mulțumesc. Ideea este că am pus pe o listă. Am zis de ce da, de ce nu. Și după aceea am citit lucrurile respective, tocmai ca să văd ce am scris. Și am avut mai multe de da la Biserica Speranța, deși am fost foarte atras, recunosc, la Biserica din Jersey. Mi-ar fi plăcut foarte mult, dar
undeva n-am avut inimă. Am zis, pentru că Dumnezeu a investit foarte mult în mine, consider că undeva sunt dator neamului meu și țării mele. Și îmi pare rău de ce. Cred că am avut și un sentiment, pentru că am trăit pe propria piele să vezi ce înseamnă să crești generații și rând pe rând să-ți pleci din biserică. Wow. Să investești în tineri. Eu am crescut într-o grupă de copii de peste 100 de copii în biserica în care eu am copilărit. 100 de copii într-o grupă e mult. E o grupă mare. Se leagă prietenii, am amintiri și acum. Și am păstrat relații de prietenie. Când mă duc prin America, când mă duc prin Europa, îi caut, mă duc la ei și o duc foarte bine. Îs bine, dar îs plecați. Copiii lor învârt limba română, dar nu mai sunt români de mult. Normal. Generația aia s-a pierdut. E gone, e dusă. Și atunci, pentru că din generația mea am rămas undeva, pot să număr pe degetele la o mână, undeva bă, eu nu mă duc, știi? Eu nu mă duc și mă bucur că am rămas. Asta a fost un gând care pe mine m-a copleșit. Câtă investiție a fost în mine, Dumnezeu a investit în mine. După aceea, toate experiențele și tot ceea ce puteam și pot să dau în continuare în orașul ăla, am spus, da, rămân. Și chiar sunt mulțumitor și chiar îmi doresc, pentru că, uite, și copiii mei cred că vor face școală și viața aici, ceea ce îmi doresc. Pentru că noi suntem o țară care mergem înspre minus. Din multe puncte de vedere. Și chiar nu-mi doresc, din punctul ăsta de vedere, nu-mi doresc să ajungem tot mai puțin și tot mai... Așa că undeva România este o țară aparte. Iubesc neamul. Mulțumesc lui Dumnezeu că m-am născut aici, dar numai după ce am fost în Africa, da? Deci până atunci am fost. Da, eu recunosc. Perspectiva s-a schimbat un pic. Da. Eu nu pot să nu mărturisesc când am ajuns în America la bibliotecă și n-am știut, trebuie să mă învețe cineva. Băi, omule, n-am știut să mă duc la bibliotecă, atenție, și am fost la școală, nu-i prima oară când m-am dus la școală, da? Dar eu când am dus la biblioteca școlii și când m-am dus și am început să trag pe mânerele acelea să mă duc și cu scara să te urci, să nu știu ce, și când am văzut cum se fac fișele și ce înseamnă să stai într-o sală de dimineață până seara și să nu mă podi plânsul. Și, mamă, eu de ce nu m-am putut eu naște aici, mă? Eu eram unde eram eu, știi? Dar, da. Așa că, da, asta a fost unul din momentele de răscruce și ia că de 7 ani eu sunt în biserica mamă, biserica de unde am plecat. Biserică foarte faină, cu oameni special deosebiți, de care mă bucur și pe care îi slujesc în toate momentele vieții lor. Duminică a fost un moment fain, de binecuvântare. La începutul anului am avut 6 mormântări, deci nu a fost așa de fain, dar stai lângă oameni și undeva lucrul ăsta te obligă să fii sensibil la nevoile oamenilor, pentru că, vezi, suntem tot mai nepăsători. Asta este nu știu aici la voi, dar față de ani în care eu am copilărit și de ani în care am crescut și am avut relații, eu am văzut cum a crescut nepăsarea în ani. Suntem tot mai reci, tot mai distanți, tot mai indiferenți. Și se vede lucrul ăsta, se simte. Așa că undeva trebuie să dăm și să schimbăm un pic macasul. Da. Ca să ajungi la concluzia asta ar trebui să facem ceva. Și să ajungi să decizi, să subliniez aici, că odată ce faci o listă cu pro și cons, tu iei o decizie. Adică iei criterii în considerație și nu iei o decizie din stomac, ci iei criteriile alea care te împing într-o parte sau alta. Alegerea ar fi, mie îmi place America sau mie îmi place Jersey și asta e. Da, sau te gândești la provocare, te gândești la copii. Dar nu e o decizie, adică nu cântărești. Ca să ajungi să ai o decizie, ca să ajungi să te numeri pe degetul la mână dintre ea care au avut un fel de îndârjire, de genul, eu nu mă duc. Eu cred sau n-au luat viza. Sau n-ai luat viza asta. Sau n-au luat viza, da. Care poate să fie. Poate să fie și asta. Poate să fie și asta. Ca să ajungi la chestia asta, ele nu se întâmplă, pur și simplu. Adică și faptul că știi sau că ai fost înclinat să faci o decizie. Nu s-a întâmplat atunci. E tot pe baza ceva ce s-a pus în tine mai devreme. Dacă ar fi un salt, să zici, ok, deja știm de doctorat,
unde îl vezi pe Ovidiu luând din nou, nu știu, poate muguri decizii astea sau uite, eu iau pe calea asta, nu pe calea asta. Unde ar fi următorul salt? Pentru mine e ușor, pentru că pot să identific momentul ăsta. Eu văd pe mulți care se luptă, la ce facultate să merg. Și sigur că a venit și la mine momentul ăsta. Eu am luat hotărârea de a intra în relația asta cu Dumnezeu destul de târziu, chiar dacă am fost crescut în biserică. Să nu am impresia că dacă duci copiii la biserică, asta, ei vor rămâne acolo. Faptul că tu ești de o anumită religie, asta nu înseamnă că în mod automat, prin sânge, o transmiți. Nici chiar educația nu e suficientă, că există mulți educați într-un anumit fel și te miri ce ajung. Frumusețea relației cu Dumnezeu este faptul că Dumnezeu ne acordă privilegiul ăsta și ne dă libertatea aceasta, care este unică în dreptul lui Dumnezeu, ne oferă liberul arbitru, șansa de a alege. De a alege să facem sau să nu facem, să mergem, să nu mergem. La fel și în dreptul lui. Este alegerea liberă în sensul că, deși alegerile noastre nu sunt total libere, da? Deci n-aș vrea să intru în... Există constrângeri. N-aș vrea să intru în domeniul ăsta, dar undeva alegerile noastre nu sunt chiar libere, sunt un pic pervertite de natura noastră, de anumiți factori, de așa. Nu vreau să intru în detaliile astea, pentru că deja aș intra pe o anumită cale și deja cred că e un subiect prea nișat pentru ceea ce faci tu. Pentru toată lumea putem să zicem așa, tu cam poți să alegi din ce cărți ai în față. Da. La nivelul ăsta minimal, așa este. Mie mi-a plăcut întotdeauna școala și un lucru care pe mine m-a ajutat foarte mult, lucru pe care am vrut să-l transmit și copiilor mei, este că ceea ce mi-a deschis foarte mult orizontul a fost cititul. Eu, de când mă știu, citesc mult, Da, nu mai știu numărul de cărți sau așa, nu mi-am propus să le număr sau așa, dar eu citesc tot ce îmi cade la mână, mă oblig să citesc zilnic Biblia, iubesc cuvântul ăsta și îmi place, într-un mod revelator, în timp ce citesc Eminescu și nu-mi spune nimic. Practic nu l-am citit, să fie cu iertare, de când am terminat liceu și atunci pentru că am fost obligat, dar nu aș putea să spun, vreau să citesc Eminescu pentru că acum cobor în jos luceafăr blând, m-ar ajuta să văd cum să fac. În schimb, ori de câte ori citesc Biblia, am un sentiment că nu doar îl cunosc pe Dumnezeu, dar mă cunosc pe mine și câteodată sunt niște sfaturi practice și sunt din nou surprins că cunosc textul și îl citesc de 30 de ani, dar de fiecare dată când mă apropii primesc fie o încredințare nouă, fie o putere nouă pe baza aceluiași adevăr. Că Biblia are un singur adevăr și mai multe aplicații, dar nu poți să citești un text să spună 7 lucruri în același timp și toate să fie diferite. Dar adevărurile astea sunt viață, că de-aia spunea Mântuitorul despre cuvântul, el este cuvântul. Revenind, am dat la liceu, am ajuns la un profil foarte, foarte tehnic, mate-fizică. Am început să merg pe la olimpiez. Asta a însemnat că mai am învățat un pic extra. Era olimpiezi, olimpioane. Adică... Da, eu m-am dus la olimpiez, la așa. Și tot în perioada aia, într-un mod foarte, foarte ironic, deși crescut la biserică, am devenit foarte, foarte obraznic, foarte rău. Nu știu, faptul că citeam și eram un pic mai deștept în clasă, am fost și șeful clasei, era un tip plăpânzel, așa, de sport, nu știu ce să zic. Știi, când te alegi și aleg toate echipele și tu... Încă ești acolo. Practic nici nu faci opțiunea, nici dacă nu sunt echipe, tu nu ești opțiune, știi? Deci, cum să zic, lucrul ăsta m-a frustrat, știi? De-aia când mergeam la sport, mergeam ultimul, după ce mâncam câteva sandwich-uri pe care le găseam prin clasă, aia a fost. Omule, eu am crescut cu, ăsta era sandwich-ul nostru cel de toate zilele, că așa e și rugăciunea, pâinea noastră cea de toate zilele, era o pâine unsă cu unsoare, pentru voi cei de aici, voi nu știți ce e unsoarea. Nu, dar ăia care știu salivează deja. Este untură și o făcea mama, aveam un condiment special de la sârb, se numește Vegeta, care este atât. Și dacă nu găsea Vegeta, punea boia și sare și era mărul de toate zilele, fără că nu puteai să mereau împreună, mereau sincron. Deci aia a fost, după ce a venit Revoluția și am început să mai vină câte un cârnaț de la unguri și mai anumite voi cremuri și ce mungeam noi pe pâine,
ne-am dat seama că mama câteodată e limitată în privința aceasta, dar mamele celorlalți nu. Și atunci am descoperit eu câțiva colegi că mergând la educație fizică, tu dacă rămâi în clasă, găsești suficientă mâncare înainte de educație. Cum tu nu făceai educație, nu ți era rău, adică nu alergam, nu era o problemă lucrul ăsta și a devenit notoriu că după aceea toți rămâneam tot mai târziu și nu mai mergeam la educație și cei din urmă am început să împărțim mâncarea, ceea ce a fost foarte fain. A fost foarte fain. Am avut niște ani de liceu extraordinari. Crescând în mentalitatea asta, foarte repede îți dai seama și profesorii mei, am avut profesori faini, dar am avut și profesori care, cum să zic, nu au fost obișnuiți. Eu sunt un tip mai șugubăț, așa aș putea spune, știi? Un pic. Și cu unii au mers de minune, știi? Unii mi-au dat niște lecții de viață și profesorul meu de limba română, domnul Plămădeală. Omule intra în clasă și din minte spunea fiecare lecție. El știa ce e la clasă 9, ce e la clasă 10, 11, 12. Din minte, niciodată nu venea cu o carte nivelit. Era întotdeauna, cum să zic, pieptănat la centimetru. Era un tip, un fumător înrăit, în fiecare pauză ieșea și fuma, dar fuma cu ceva capăt și îl punea, deci avea totul era protocol la el. Venea tot timpul la costum și la cravată. Impresionant. Omul ăla mi-a schimbat perspectiva de a învăța și Cu el m-am luat la trântă, a biruit o încăpățânare din asta de copil de clasa 10-a. De-aia am dovedit-o după aia. Pentru că am învățat și chiar l-am impresionat. M-am întâlnit foarte târziu, lui murise și băiatul, ne-am întâlnit foarte târziu și chiar se întreba ce s-a ajuns de mine. Eram unul din reperele acelea că, drăgan, știi? Adică, da. Și atunci am avut profesori care m-au iubit, am avut profesori care, datorită genului meu, făceam mișto, mai venea câte o profesoară cu câte o pană din aia în cap, știi? Ziceam, Doamnă, nu mai rămas nimic în coteț, acum zic, toate găinile ajumuli. Dar de fapt era o pană din aia, știi? Da, de pe unde? Obraznicul ieși afară, știi? Bine, Doamnă, ies. Și lucrul acesta am făcut ca să se scindeze lucrurile. Am o profesor la care am învățat și una din lucrurile care le-am învățat foarte bine a fost limba engleză, pentru că am avut o profesoară foarte destupată. Ea era mult mai în vârstă decât noi, 14, 15, 17 ani cât am avut în liceu, ea undeva la 30 de ani, dar o tipă foarte deschisă. Faptul că noi puteam să-i spunem ei pe nume, pentru noi era, wow, ăștia nu înțeleg, că ăștia nu știu cum ne cheamă, ăștia ne vorbesc ca și cum, știi... Noi, Ovi. Da. Cum te cheamă? Ovi. Exact, dar pe vremea aceea să spui altceva decât noi am crescut cu tovarășa învățătoare, tovarășa profesoară și mai târziu în liceu am ajuns cu doamna profesoară. Faptul că puteam să spunem pe nume sau puteam să vorbim așa pe noi a fost un factor wow și... Nici nu știam prenumele profesorilor. Nu. Habar n-am. La doamna profesorii mei nu știu prenumele, știu numai numele. De plămădeala mea. Ei, am avut profesor care, în momentul când eram în clasă, eu ieșeam afară pentru că eram cel obraznic și am avut profesori care m-au iubit. Unul din profesoarele care mi-a oferit șansa aceasta a fost profesoara de istorie, care văzând în mine ceea ce eu nu puteam să văd la momentul respectiv, a spus așa, bă, ești bun de gură, dacă tu înveți bine limba română și o învățam datorită profesorului Plămădeală, care m-a dat cea mai mare lecție de viață, eu te ajut la istorie. Pe vremea aceea se mergea la drept la Cluj, era the best thing to do. Deci era acel, dacă ajungeai la drept la Cluj, da, la Cluj, atunci erai omul. Erau nu știu câți pe un loc. Se intra cu meditații grele. Posibilitățile părinții mei au fost foarte limitate. Mi-au dat meditații. Ce meditații? Mă medita mama în resetarea din fabrică, dar la ce să mă mediteze, știi? Ce vorbești? Și atunci mi-am dat seama că undeva e pe mine. Undeva e pe mine. Mă duceam la profesoara asta acasă, îmi dădea să învăț istorie, îmi plăcea istoria, numai că nu o luam în serios. Și am dezamăgit de atâtea ori încât la un moment dat o spus, știi ceva, asta e, lucru pe care mai târziu l-am regretat, dar totuși media și investiții au fost peste ceea ce au însemnat.
Pentru că ceva s-a întâmplat. La 17 ani, conflictul acela interior pe care îl are toată lumea, conflict între bine și rău, între ceea ce spui că ești și vrei să pari și ceea ce mai înveți și pe la școală. Știi, când ai ajuns să vorbești despre, nu mai știu exact, cartea, era locotenentul care trebuia să meargă în război, a venit acasă și spunea soției care, mă rog, a făcut ce-a făcut, el spunea, zice, cred că cel mai nasol lucru este să ajungi să te minți pe tine însuți. Bă, pe vremea romane faină. Am tot am înțeles că și acum în clasa 12 tot aceeași cărți pe care le-am studiat noi, nu știu, să-mi fie cu iertare. Și lucrul acela, tensiunea interioară, relațiile și tot ce pe un fond în care eu mergeam la biserică, atenție, pe un fond în care mergeam la biserică. Și am început să caut în trăirile astea, în lupta asta, tensiunea asta care era în viața mea. Aveam o fațadă și aveam o percepție despre mine, dar realitatea o cunoșteam doar eu. Faptele mele declinau credința și lucrurile cu care ziceam că, mă duc la biserică, știi, nu prea se vedea lucrul ăsta. Și atunci lupta asta m-a dus într-un moment în care mi-am dat seama că e o mare minciună în viața mea și mi-am dat seama că e un moment în care aleg, fie mă duc la băute cu colegii mei, era o mare nebunie în vremea aceea la liceu, se bea în pauze, se fuma, era dezastru și cam toată lumea mergeau la discotecă, era pe vremea aceea și am avut un coleg care chiar a făcut comă alcoolică și a scăpat foarte, da? Am avut o colegă care deja în primii ani a murit în accident de mașină datorită teribilismului. Și, adică, puteai să faci ce ai vrut tu. Era vremea cu Caritasul, da? Yeah. Era vremea cu Caritasul. Trăim nebunește. Deja prietenii mei începeau să plece din țară, aia care au terminat liceu. Deja am avut un prunc care s-a lăsat de școală, pentru că era moda, s-a lăsat de școală sus în Germania. Și-a venit mestecând gumă în blugi, din aia noi de firmă. Și când am văzut noi, bine, nu ne-a spus unde o sta și ce-a făcut. Că dacă ne spunea și cum a făcut blugii aia, ziceam, bă, lasă că și noi, țarii noștri, e buni. Nu ne trebuie altceva, știi? E destul. Dar nu ne-a spus lucrul ăsta și toți jinduiam și ziceam să fugim și noi în Germania. Apoi el a fost arestat și asta e. Și atunci conflictul la interior s-a rezolvat foarte fain, foarte ușor în momentul în care mi-am propus și am ascultat o chemare, pot să spun, pe care am regăsit-o în învățătura Scripturii. Citind Scriptura foarte mult, chiar în perioada aceea împreună cu soția mea. Pe vremea aceea eram doar prieteni din genul, nu eram nici măcar prieteni într-o relație, nu eram prieteni, eram prieteni ca prieteni, că băieții se înțeleg foarte bine cu fetele, dacă nu apare interesul de altă natură. Și pe baza acestei creșteri, în ce mă privește intensitatea cu care am citit Cuvântul lui Dumnezeu, a venit și decizia, eu vreau să am experiența asta. Da? În termeni biblici, m-am pocăit, adică pocăința a fost o schimbare a minții, da? Pe de o parte este părerea aceea de rău, că bă, e nasol și recunoști ceea ce ești cu adevărat. Și a fost nasol și faptul că mințeam părinții și faptul că vorbeam urât și faptul că la școală eram obraznic și pentru că în mintea mea erau tot felul de trăiri și pentru că felul meu de a fi era de multe ori execrabil. Bă, ne băteam la școală, furam, mințeam, adică lucruri care adânceau undeva în sufletul tău o povară, o vinovăție care nu era potrivită cu vârsta. Erau niște trăiri pe care nu trebuia să le avem. Dar asta era rezultatul faptelor pe care le făceam. Am încercat eu o îmbunătățire, am încercat o spoială, dar n-a mers. Și la un moment dat, când ai căzut în fața acestei divinități, ai spus, mă, nu pot singur, adică standardele tale sunt prea mari. Ce lipsește? Lipsea momentul acela în care tu, de fapt, începeai relația cu Dumnezeu și recunoscând lucrul acesta, tu spui, bă, eu nu pot singur, ci mă duc cu tine. Exact cum tu mergi acum cu băiatul tău, da? Și tu vezi că el poate, că așa, dar tu știi că sunt anumite momente care nu trebuie să-l duci în brațe, ci doar trebuie să... Ăla a fost momentul și am apelat la Dumnezeu, a venit momentul acela în care m-am pocăit, m-am întors la Dumnezeu din toată inima, am început să iau biserica și lucrurile acestea în serios și a început să intervină și școala. Mi-aduc aminte și acum, aveam profesoara de psihologie și noi pe vremea aceea am mai făcut tot felul de lucruri. Am învățat și latină, dacă tu poți să-ți imaginezi. Soția mi-a făcut rusă în școală. Asinus frecat. Deci...
Încă am corigența la rusă și la latină. Ok. La rusă și tot te bejilaiu și Arasna Cragnaia. Nu știu dacă e potrivit să spui cuvintele astea acum în perioada asta. Nu, spun că nici acum nu știu ce înseamnă. Dar nu trebuie să da. prin afară minte ca să trebuie să trec corigența la rusă. Și ai trecut. Da. Cred că e ce-ți doresc eu ție, Dulce Românie, tradus în rusă. Wow. Și trebuia să înveți în rusă asta ca să... Da, mă înțeles. Pare rău pentru momentele astea. Da, le-am avut și eu pe mine. Dar mi-aduc aminte de lucrul acesta. Schimbarea mea a fost radicală, a fost profundă și a fost vizibilă, pentru că profesorii se întrebau ce-i cu tine. Adică erau obișnuiți să comentez, să fiu obraznic, să fac lucruri ieșite din comun și mă întrebau ce s-a întâmplat. Mi-aduc aminte și nu pot. Lucrul acela m-a pus într-o stare în care mi-am dat seama cât de rău am fost. M-a avut o profesoară, fain așa, ea preda în fiecare an materia asta, nici nu ții minte. Deci era o profesoară din aceea care, pe ăla de mate, știu că e de mate. Dar asta nu știai, era de filozofie, era psihologie, era, nu știu, niște materii. Când ai un caiet și în caietul ăla ai toate materiile ei, spune mult de tine, în primul rând, că dacă ai avut un singur caiet la toate în liceu, atunci, clar, ai făcut liceu undeva pe la agricol, pe la tehnic, pe la sportiv. Dar când ai la aceeași materie pe toți anii un singur caiet, spune mult și despre tine, dar spune mult și despre profesoară, știi? Și mi-aduc aminte că unul din lucrurile pe care mi-am propus a fost, m-am dus la părinții mei și am zis, nu vă mai mint, din ziua asta mă întrebați orice și chiar dacă e împotriva mea, eu vă spun. Nu vreau să spun că ori folosi la maxim chestia asta. Câte pedeapsă am luat. Dacă mi-a părut rău de ceva, dar mi-a părut rău de declar. Nu puteam eu în liniște acolo să zic, Doamne, eu știu că nu-i mai mint, dar știi? Tu te duci și te acuzi și te osândești singur, știi? Dar era și retroactiv sau ai zis numai înainte, de acum încolo nu vă mai... Dacă te întreba de retroactiv, n-am avut curaj. N-ai avut curaj. N-am avut. A fost între mine și Dumnezeu. Și bunul Dumnezeu a făcut ca a fost ok. Doamne, eu mulțumesc doar că nu erau camere video și că nu erau telefoane să registreze. Mulțumim Domnului. Amin. Pe de altă parte, m-a păzit Dumnezeu, pentru că în privința asta e importantă și mărturia. Deci nu au fost din alea serioase, dar au fost multe. Și mi-aduc aminte, m-am dus la profesoara asta și am zis, Doamnă, vreau să spun că din ziua asta, vă rog să nu mă mai scoateți afară de la orele noastre. Zic, să știți că s-a întâmplat ceva fain cu mine, zic, și să știți, o să vă respect, sunteți așa și așa și spun, vreau să vă spun că de ce? Că ce s-a întâmplat cu tine? Și Doamnă, zic, m-am întors la Dumnezeu, m-am pocăit. Și am văzut stupoarea pe fața ei, am văzut așa că eu căzut față și te rog să ieși afară. Dacă și de lucrurile sfinte îți bați joc, și clasa, nu, zice, s-a uitat, i-am scos, aveam. Deci, omule, tu îți dai seama, adică femeia asta nici nu m-a crezut, adică nu m-a crezut și pentru mine a fost, wow, chiar așa, adică, chiar așa eram, nu. M-a apucat rușinea, înțelegi, eu care nu știam cum. Prima mea experiență religioasă și de obrăznicie în clasa 9. Erau laboratoarele alea unde, știi, erau desenele alea cu omul ăla care din maimuță mică, gheboasă, păroasă, știi, tot se ridică și pac dintr-o fază, fără nicio explicație, un bărbat. Așa. Și eram 4 pocăiți, 4 oameni care mergeau la biserică, cunoscuți pentru lucrul ăsta, pentru că noi înjuram mai pe ascuns, mai puțin, așa. Ce spanac vrei? Da, exact. Și m-a ascultat exact la lecția cu pricina. Și îți dai seama că pentru mine, adică nu a trebuit să mă uit acolo, să inventez ceva. Ți-am zis, eram bun de gură, adică nu se punea problema să nu zic ceva. Nu există. Citeam o propoziție și îți vorbeam 5 minute, că am citit o propoziție, întorceam pe toate părțile, un șepte, luam cu ochii închiși și mergând cu spate în aceea. Deci nu era o problemă asta. Și undeva m-am iritat eu și o răsfoit. Eu consider că aia a fost momentul, știi? Drăgan, lecție. Zic, ce lecție, Doamnă? Nu știu, lecție. Să vă spun eu lecția, zic, sau dumneavoastră vreți să... Era o tânără, s-a roșit toată, era o tânără, nu a ce trebuia să facultatea și cumva opțiunea ei a fost să vină profesoară, deci cred că putea să fie devină medic sau ceva, deci habar n-am, dar oricum era clar că nu-și dorea să fie acolo, mai ales că cu unul ca mine în clasă, adică nu ne interesează, zice, spune lecția. Păi zic, Doamne, dacă îmi spuneți ce lecție, poate vă spun ceva despre ea, dar așa eu nu știu despre ce lecție vorbiți noastră, știi? Deja am enervat-o, știi? Și nu e un lucru bun. Când ăla care are pixul și scrie, nu e bine să-l enervezi tu pe el, adică tu vrei nota, nu...
Ales dacă zice actele și la uite-te control. pe perete, zice lecția despre... Aoleu, zic și într-un mod de sinceritate, parcă acum mă văd, acum mi-aduc aminte, eu mi-am adus aminte de învățătura de la școlile duminicale când eram în grupele de copii. Lecția habar n-aveam, nu știam ce să spun, că o maimuță se transformă în om, adică am mai auzit-o din astea, dar n-am văzut în viața mea, am văzut maimuțe, am văzut oameni, dar n-am știut că din maimuță bazează un om, știi, adică... Nimeni n-a văzut, da. Nimeni n-a văzut, da, mă rog. Cât de aiurea, știi? Și m-am uitat și... Dar eu într-un moment de sinceritate am zis, da, eu cred că omul a fost creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Și eu mă gândeam că e parte din lecție, adică am văzut omul acolo, știi? Adică nu vedeam legătura cu... Bă, s-a roșit rău de tot. Clasul a început să râdă. Ăștia au crezut chiar un moment din ăla, știi? Ce mă, era după Revoluție, la un an. Era la un an după Revoluție. Tu-ți dai seama ce tupeu. Și mi-aduc aminte, s-a roșit, zice, nu ne interesează, s-a uitat la sfârșitul catalogului, era trecut, baptist. Zice, da, văd că ești din ăla, zice, nu ne interesează orientarea ta religioasă, pe noi ne interesează lecția, noi vorbim aici de știință. Zic, Doamnă, și eu. Știi, părând interesant, numai că părerea eu nu era interesată de ce. Zice, te rugăm să zici lecția. Eu am prins curaj și am zis, da. Părerea mea este, zic, că omul este creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Da, cu palma în masă, s-a enervat. Pe vremea aceea mai ne abțiguiau, știi, erau niște bastoane, știi? Parcă acum simt. Adică acum nu le mai simt. Aici l-am simțit. Da, nu, la noi era așa, trebuia să ții și dădea cu sete, adică nu știa că degetele astea trebuia folosite anul următor. Adică un an de zile încă, știi, nu mai simțeai nimic. În fine. Și mi-aduc aminte de momentul ăsta, pentru că a fost alegerea mea clară. A fost opțiunea mea de obrăznicie. După ce a dat cu palma, a zis, nu ne interesează, te rog să ne spui adevărul și lecția, oamenii vin din maimuță. Atât mi-a trebuit. Bă, o simți că vine. Și-a ieșit, a venit. Poate muta. Zic, poate dumneavoastră, zic, pe mine m-a creat dumneavoastră, pe mine m-a creat bunul Dumnezeu. Bă, m-a dus de perciun la școală, au chemat părinții, mi-a dat 2 de 3, a fost momentul zero. A fost prima mea experiență în care am fost prigonit pentru religia mea, înțelegi? Adică public, într-o școală publică, într-un liceu bun din Arad, liceul Vasile Goldiș din Arad. Da, deci asta am fost. După momentele astea, îți dai seama când profesorii te scot afară, când tu spui, băi, eu m-am schimbat și schimbarea e reală, ieși afară. Credeau că fac mișto. Atunci mi-am dat seama cât e de importantă partea aceasta, să-ți rezolvi lucrurile cu Dumnezeu din timp. Și atunci aici a venit. Deci aveam opțiunea să merg la drept, la Cluj. Aveam perspectiva aceasta. Am avut momente în care m-am gândit că cine știe ce avocat sau cine știe pe ce zonă m-aș fi dus sau așa. Dar în același timp, cu abilitatea de a vorbi, cu informațiile pe care le-am pus în mintea mea și cu lupta care s-a petrecut în viața mea, experiența mea personală, am zis, băi, eu trebuie să duc mai departe cumva chestia asta. Și fascinat de lucrul ăsta, spre stupoarea și groaza părinților mei, spre surprinderea totală a profesorilor mei, în clasa 12, după ce am luat bacul, nu m-am dus la facultate. Părinții mei erau foarte dezamăgiți, țin minte și acum, și taică-mea și maică-mea și tot îmi spuneau că de ce vreau să mănânc eu pâinea de păstor, nu știu că îi luam alimentare, dați-mă o pâine de păstor, deci în mintea mea nu înțelegeam ce înseamnă pâine ei vorbeau de a-ți câștiga pâinea și eu întrebam oare care e pâinea de păstor că n-am văzut-o niciodată. Bine, nici ei, dar... Pâinea Graham, știu că vine la 1 Graham, da. Da, Graham. În fine, a fost un an greu pentru mine și a fost un an hotărător. Părinții mei trebuia să răspundă la întrebarea la câte facultăți prunc tău, că eram deșteptățiuț în sensul ăsta, adică nu mă plăia să intru la facultate, știi? Dar m-am dus să mă scriu la seminar.
A fost greu pentru că eu botezându-mă târziu, erau niște criterii la seminar, nu se primea decât după 3 ani de la botez. Trebuia să ai o vechime de 3 ani, adică să nu fii întors de curând, spune cuvântul lui Dumnezeu. Și lucrul ăsta pe mine m-a tras în jos, în sensul că cei de acolo erau probă eliminatorie. Înainte să dai examen din română, din teologie, din Biblie, din anumite, era Noul Testament și Vechiul Testament erau 2 materii. Înainte să dai examenele acestea, proba eliminatorie a fost o probă de a-ți spune, de a-ți recomanda, de a-ți spune cum s-a întâmplat chemarea, lucrul acela intern, tainic, dar care era văzut de toată lumea, și de a trece proba eliminatorie prin vorbire, trebuia să ai oarecare elocință în vorbire și să fii cu abilitatea de a cânta. La mine n-a fost o problemă că n-am ajuns pentru că proba eliminatorie pentru mine a fost de câți ani ești botezat, știi? Și am încercat și acolo o glumă. E normal, adică asta e felul meu de a fi, cum să nu încerc? Și știind că trebuie 3 ani, am întrebat, adică nu eram chiar așa de limitat, am întrebat pe păstorul meu din vremea respectivă și am întrebat profesorii de acolo și ei au zis, ok, vino. Dar fără să-mi asigure că venitul meu la București înseamnă și că voi intra la examen. Odată ce aș fi intrat la examen, nu era o problemă. Din punctul meu de vedere al cunoștințelor, nu era o problemă. Și așa a fost anul 2 când am intrat. Anul acela a fost destul de greu pentru că în momentul când am intrat la interviu, am văzut acolo un rând de popi, așa toți erau somități, așa oameni foarte serioși. Eu, copil, am văzut că zic, încerc, da, de câți ani ești botezat? 1 an, 7 luni, 3 zile, 4, știi? Încerc gluma asta, știi? Nimic. Da. Adică, știi? Adică, hello, sunt eu, am venit eu, știi? Nu m-ați recunoscut. Și a zis, s-a uitat și a zis, știi că cerința noastră e 3 ani? Da. Și? 1 an și jumate, 3 ani? Nu. Atât a fost tot. M-am întors acasă, m-am înscris la o facultate, să nu povestesc, am fugit de acasă, deci au fost mai multe chestii, au fost niște momente destul de grele atunci. Nu cred că merită să le povestesc, dar am fugit de acasă ca să nu mă înscriu la o anumită facultate, n-am mai putut să scot diploma, m-am înscris la o facultate ca să părinții mei să fie oarecum. A fost o foarte mare presiune pentru mine, nici nu știu cum am putut să birui, pentru că stăteam acasă cu ei și nu câștigam pâine în altă parte și trebuia să dovedesc oarecum. Și nu puteam să trec nici peste dezamăgirea lor. Undeva asta mi-a rupt inima. Ei se așteptau de la mine să fiu ăla, primul cu facultate din casă. Și după ce m-am scris la facultate, s-a închis literalmente facultatea. Era clar că Dumnezeu lucrează și m-am angajat și am devenit profesor de religie. O altă poveste, doar ca să înțelegi ce înseamnă profesor de religie, mergeam să predau religie în școli, era o slujbă plătită cu ora. Deci, îți dai seama, aveam 18 ani, am terminat liceul, nu aveam nicio altă pregătire, am fost la o pregătire formală la Budapesta, la AXI, o asociație din asta care se ocupă cu profesorii creștini. Am avut acolo câteva săptămâni de pregătire, după aceea în Timișoara și iată-mă profesor. Eu care umblam să motivez câteodată în catalog, când prindea catalogul, ne motivau absențele, da? Știam cum să le motivăm și mai motivam din ele. Doamne, iartă-ne. Dar să ierte și pe profesori care lăsau și stilou, adică omule, era o invitație deschisă, era ca și cum rezolvați-vă problemele, știi? Și noi le rezolvam și le rezolvam și la alții. Un sandwich costa în general, dar imaginează-ți că am ajuns profesor, nu erau mulți copii de baptiști, erau câteodată 2-3 într-o clasă și din toate clasele făceam grupa. Grupa trebuia să fie cel puțin 14, mi se pare. Dar la mine veneau toți copiii. De ce? Pentru că le plăcea. Și eu din salariul pe care îl primeam, luam la toată lumea bomboane. Îți imaginează orele de religie unde învățam anumite lucruri, lecții, aveam lecții, am dus flanelograf, dacă tu știi ce e flanelograful, era o pânză pe care puteai să lipești niște imagini și așa am făcut pentru copii. Veneau cu zecile și după aceea ne și jucam. Și la un moment dat, țin minte faza asta, ne-a prins directorul școlii, era o școală generală numărul 5, destul de bine cotată în Arad, undeva chiar în centrul Aradului și a intrat în clasă că lumea se întreba unul de ce câteodată e așa de liniște la mine în clasă, de ce toți copiii țipă și vor să vină la proful de religie. Nu era Iurea, proful de religie, eu sunt Ovi, ce prof de religie? Lasă-mă, adică consideram că e o înjosire, proful de religie. Nu, Ovi, domnul Ovi eram. Și
era și joaca asta și copiii spun, bă, Menela, ne jucăm, primim bomboane și ne învață din Biblie. Ce era fain. Un lucru care pe mine m-a urmărit a fost că după ani de zile, copiii care creșteau, eu nu mi recunoșteam. Mă vedeau și îmi spuneau, și acum spun rugăciunea Tatăl nostru. Și acum știu cele 10 porunci pe de rost. Mă înfior. Asta a fost impactul meu asupra generației respective. Mergeam la sală, mă duceau de mâini de picioare, duceau catalogul. Copiii veneau după mine. Eram atât de popular, eram atât de iubit. Și la un moment dat directorul școlii a venit, era prea mare gălăgie. Adică toată lumea știa că vine lumea buluc la mine, da? Bomboane. Și eu m-aș fi dus. Adică eu mi-aș fi dus la clasa mea dacă eu îmi dădeam bomboane. Despre ce vorbim? Și deschide ușa și eu eram pe catedră în picioare și toți copiii pe bănci și fugeam și ne jucam nu știu ce joc. Mi-aduc aminte stupoarea lui. S-a blocat. A zis, domnul Ovidiu, domnul profesor, zice, după terminare așa se vede cancelare. Și eu, trăit fazele numai din liceu, când mă aștepta lumea ca a zis, bă, sigur iau bătaie și de data asta, știi? Deci asta era, înțelegi? Traumele. Da, traumele copilăriei. Dar a fost momentul zero. Am stat un an de zile acasă, mi-a fost greu. Am lucrat ca orbetele pe un salar de mizerie, de nimic. Nici măcar abonamentul de tramvai plus bomboanele, cam atâta puteam să-mi permit, dar a fost unul cei mai faini ani din viață. Cei mai faini ani din viață. Lucru care m-a ajutat că nu despre asta este vorba, ci despre bucuria investirii vieții tale, a felului tău, a cunoștințelor tale în alții. Lucru pe care îl fac și astăzi cu mare bucurie. Ăla a fost, cred că, momentul zero. Anul 2 am început seminarul și de acolo restul e poveste. Da, și acum ți-ai făcut propriu, ți-ai făcut propriul seminar, da, nu? Da, propriul liceu, deci am zis despre ce vorbim, da. Despre ce vorbim. Da. Da. Între acel moment, 18 ani, domnul Ovi și acum pastorul Ovi, ce a rămas la fel și ce s-a schimbat? O să încep cu ce s-a schimbat. Clar că s-a schimbat mult în sensul că sunt mai multe responsabilități, e foarte multă muncă, foarte puțin timp pentru anumite lucruri, pentru că sunt multe de făcut. S-a schimbat sigur și nivelul de responsabilitate și asta presupune decizii care se iau mult mai greu, nu mai hotărăsc așa repede, dar fac și duc lucrurile până la capăt într-un anumit ritm, pentru că se poate deocamdată, se poate. Ce nu s-a schimbat? Nu s-a schimbat felul meu de a fi. Nu cred că cine m-a cunoscut acum 30 de ani poate să spună, bă, s-a schimbat, e diferit. Nu, cred că sunt la fel. Una din probleme uriașilor mei erau că copiii vorbesc cu mine la pertu și că nu mi se adresează cu fratele păstor sau domnul pastor sau că nu vorbesc cu dumneavoastră sau așa. Adică lui Dumnezeu îi spunem tu, Doamne, vin la tine și, bine, asta e o comparație, nu merită. Ideea e că nu s-au schimbat lucrurile acestea, nu s-a schimbat nici modul în care văd acum oamenii. Pentru mine, chiar dacă am avut parte de multe momente în care am fost rănit și crede-mă, duc multe poveri în sensul că atunci când stai lângă oameni și oamenii te cheamă la mormântări, la spitale, parte din slujba mea. Să vezi ce au văzut ochii mei, să trăiești poate câteodată săptămână după săptămână drama unei despărțiri, cu fiecare cu intensitatea, că acum pot să zic aproape imun la mormântări. Dar totuși există momente în care tot mai simt, tot mă cutremur și e parte din tine. De fiecare dată pe cine îngropi și cunoști, pe cineva drag. Te gândești, ai amintiri, și mergi acolo și stai cu familia, treci prin toate necazurile lor, e o povară. Lucrurile acestea te schimbă. Ei, fac același lucru cu pasiune. Asta nu s-a schimbat. Fac cu același drag. Iubesc în continuare oamenii, în ciuda faptului că poate am fost de multe ori rănit. Încerc să trec și peste greșeli, fac încă foarte multe greșeli, că așa spune fratele Domnului Iisus, apostolul Iacov, spune, cine vorbește mult, nu se poate să nu
greșească, să nu păcătuiască. Și eu care vorbesc mult, nu știu dacă ți-ai dat seama, dar... Nu, ci că vorbesc cu femeile sau femeile că vorbesc mai mult decât bărbații sau așa, nu în cazul nostru. Nu. Yeah. Nu în cazul nostru, sigur. Nu ești departe, da, tu acolo ești și tu. Am venit după 8 ore, adică nu. Da, și cuvintele încă nu s-au terminat. Da, deci cam astea sunt lucruri. Ce nu-mi doresc să se schimbe niciodată este nu neapărat felul meu de a fi, că nu ăsta este important, ci nu vreau să se schimbe pasiunea aceasta, nu vreau cumva să se întâmple ceva să omoare lucrul ăsta care presupune o pasiune neîntreruptă, continuă de zeci de ani, în care eu vreau să-L fac cunoscut pe Dumnezeu în viața oamenilor, să-L aduc pe Dumnezeu și să-i atrag pe oameni spre Dumnezeu. Asta mi se pare factorul wow. Adică în orice meserie ai avea, că ești IT-ist, că faci programe și scrii cum să umble BMW-ul pe stradă, că tu pui becul la Tesla, că tu știi să rezolvi o carie sau mă desfaci și faci ceva pe interior și după aia mă și știi să mă coși și să faci să funcționeze ceva. E wow, da? Dar consider că toate lucrurile astea sunt trecătoare, sunt limitate și perspectiva lor este pentru partea aceasta de lume. Pe când eu cred că factorul wow cu adevărat este momentul în care tu, printr-o experiență, ajungând să-L cunoști pe Dumnezeu și acceptând căile Lui și punându-ți credința în ceea ce a făcut El pentru tine, respectiv jertfa Domnului Iisus, nu doar viața aceasta, cu tot ce înseamnă ea, ci și partea cealaltă, ceea ce urmează, după ce închidem ochii în lumea asta și deschidem dincolo, atunci cred că cu atât mai mult se merită. Și asta cred că e factorul wow, lucru de care n-aș vrea să mă despart niciodată, lucru pe care cred că o să-l fac și după ce o să ies la pensie după mulți ani. Practic îi aici, ăsta-s eu. Ce tare. Mi-au rămas câteva cuvinte. Vreau să... Nu e o concluzie, pentru că e mult acolo, dar... Șugubăț. Mi-a rămas în cap ideea cu de la o anumită vârstă liftul merge numai în sus. Și mi-a rămas partea asta cu fluxul și refluxul. Cum că acum mergem pe un pământ care nu o să existe și nu o să trească decât să treacă 6 ore. Povestea. După 8 ore am luat barca și am dus acolo. Pentru mine a fost, și când am ajuns înapoi, copiii mei fascinați, dai seama, barcă, echipați, tot, ne-am dus și ne-a arătat stânca. Zice, acolo, acum 8 metri sau 11 metri jos, în decurs de câteva ore. Și la minut. Și când am întors acasă, l-am întrebat. O întrebare pertinentă, logică din punctul meu de vedere. Zic, de câte ori ți-a intrat marea în casă? Deci, treptele erau acoperite de mare și de acolo intrai din barcă, lăsai barca și pășeai pe terasă și urcai după aceea în casă. Deci, de câte ori te-a inundat mare? Niciodată. Deci, what? Cum? Zice, o oră. Zice, hai să-ți arăt un verset în Scriptură. El a pus hotar mării. Bă, citeam versetul ăla din pruncii, adică nu era ca și cum, wow, nu am citit niciodată. Dar numai când l-am văzut, mi s-a făcut clicul, știi? Bă, ce înseamnă să fii credincios și ce înseamnă să-L cunoști pe Dumnezeu? A zis, El a pus hotar mării. Nu a intrat niciodată, nu va intra niciodată marea în casa mea, în zona asta. Niciodată. Și așa a fost, pentru că acolo casele locuiesc de zeci de ani, nu se întâmplă niciodată. Și da, pentru mine a fost o experiență de neuitat. Am să o duc cu mine până la mormânt, poate și dincolo. No. Ovi, mulțumesc mult de tot. Mulțumesc de invitație și de timp. Mai puteți? Te-ai plimbat până aici doar ca să... No. Și că ți-ai luat din timpul tău să discutăm și e pentru mine o mare onoare să văd oameni care au chemarea asta peste. Pentru că hai să mă întorc la fluxul și refluxul. Nu înțelegem. Se întâmplă lucruri în jurul nostru, nu înțelegem. Nu le înțelegem.
câteodată nu ne înțelegem generații, câteodată nu ne înțelegem mii de ani. După care ne uităm la anumite lucruri pe care le înțelegem de mii de ani și care stau în picioare de mii de ani. Și mi se pare așa mare nevoie și așa de onoare că oameni cu un potențial enorm văzut de toți din jur și care ar putea să facă ce ar dori ei să facă, că s-a investit enorm în ei, aleg să se întoarcă la zona asta, de a spune despre niște adevăruri vechi și de a lucra cu generațiile viitoare și de a fi niște călăuze în adevăratul sens al cuvântului, până la momentul în care sunt capabili să spună peste linia asta nu se poate trece. Că așa e. Așa scrie. Plantezi un pom la cărui umbră tu nu te vei bucura niciodată, dar de care umbră se vor bucura generații la rând. Tare! Mm-hmm. Da. Mulțumesc tare mult de invitație. M-am simțit în largul meu, m-am simțit acasă din moment ce m-a lăsat să vorbesc despre ce vorbim. Da, fain. Cred că faci chestii faine și pentru mine să retrăiesc și să mă gândesc, să readuc toate lucrurile astea. E un moment foarte fain. Ai creat o amintire plăcută. Nu o să uit așezământul ăsta și podcastul cu Tibi Bădulea. Mulțumesc mult de tot. Și eu mulțumesc.